copiii că l-au dat afară, în afară mea. Da, cara. Al pus geanta pe el să nu-l bată soarele. Ca toate de geantă. Aha. Ia că vine fix. E ca și pâine. Ia de arbuzul. Băi, le-au pus în drum, eu dus duc cu fata acasă, că el ajunge. Se dă și de baloane și de nugri. Ia că au făcut manevra. Un balon de atât? Unul mai mult. Eha! E ca cu întrupi. Hai, dă pe amândouă. Hai, gata. Au făcut afacere. Și ieși un pachet țigări. De geanta avea. Nu-i fix, avea. Ce frumos! Îi dau așa, ce dau? Dă-mă de păi! Du-te-ți mătă, că nu mai pot să le așa. Nu-i trebuie să merg așa în față. Ei, ori de curaj Doamne, serios, Doamne! de curaj. Doamne! Băi, e că de blai, să moară în față! Băi, e că de blai! E că de să moară în față! Mă duc așa și zice, dar tu și mie, băi, te cu snații, o să fac eu, mai tot în mașina în fața! Bă, Doamne! Băgate pula în bota! Băi, e că de blai! Incredibil! Băi, eu peste arbuzul lui. Bă, dar nu mai vine mult. Aia că-ți vinde harbuz, acum. Dă-mi dea cu trantier, da, mă, nu-i dea, nu-i așa. Că m-am însurat, e așa ceva. Băi, le-ai bocănit. Îți dau bani, așa, uite. Dar m-a săturat fratele meu. M-a săturat de politici cap. Băi, și le-ai bocănit așa, ea de parcă mine, de bot, bă, Că le pizda, mami, vezi că nu mai pot. Băi, nu mai pot, stai! Să vă dau știi că-ți treaba, nu? Până la biești, pălești, pleacă. O, da, arbuz, lasă și acele, nu acele, ia baloanele. Au, că scăpa și pâinea pe jos. A, să punem... Otul și-o plecat. Lasă baloanele, bă, da. Bă, da, l-o bocănită este fie de gupă.
Cred că de câte ori l-au scapat aici pe jos? Mai dau și niște pumni? Baloane nu le las. Nu, așa e, cu 20.000 n-au vrut să le. Băi, n-ai cum, băi! Să dau spaga aici! Hai! Nu, că nu aștept pe cineva eu aici. Aștept pe cineva aici. Ha? Ha? Nu, stai că Hai că dă-i banii! am treabă, băi, omule. Băi, dar dă-i banii, băi! Băi, du-te, lasă-mă bani. Nu, omule, dar dă-i banii, vlac! Hai! Băi, nu, aștept pe cineva, băi, omule. Lasă știi așa! Nu, bă, dar eu am nevoie de om, băi, omule. Dar eu cum am nevoie de mine? Hai că e nebun! Hai! Schilă pur băcar dacă vrei. Băi, da, mă, că nu nici nu zici cu ei. Băi, omule, băi! Parcă criminal ăsta e, să moară în masă, nu! Băi! L-ai ucis. Băi, și mă duc la ei afață și zice, nu eu, nu știu, tot e piesa, bă! Că nu mai pot, că nu mai pot eu, mă tăi pe mine! Vezi asta, jos arbuzul, doamne, ce ești? Mergi în dracule arbuzul! Băi, moș, mergi pe pendac sau mergi? Unde? Pendac. Nu, merg Nu? eu, Hai că eu un arbuză. Nu, bre, am o treabă cu cineva, băi, omule, aștept cineva. Stai așa. Hei! Bă! Nu-i coasă! Nu-i coasă, fră! Nu, deja arbuzul. Gata! Eu și Așa, arbuzul. arbuzul! Băi, rezolvat. Hai, băi! Băi, Hai, te aștept tu, mă. Da, lasă-te, nu pune că ăsta! Hai! Hai, cum ajute! Extraordinare! Extraordinare! Băi, dar l-au bocănit de-aia. Măi, poate. E că nu încapi cu marfa acolo. Hai, ce faceți? Nu încapi cu marfa. Da, păi și-o lua bele pe cap. Ha? Oh, Doamne! Uai, unde ești? Hai, dă-te jos! Nu e aici, băi, n-ai niciun băiat aici. Hai, băi, n-ai niciun băiat aici, că nu erai cu băiat. Nu e aici, băi, omule. Nu e niciun băiat aici, băi, omule. S-o pierdut copilul aici. Hai, dă-te jos, unde ești? Are parare, gata. L-a întrebat și la cred că ai bani, dar nu știe fără bani. S-o pierdut copilul. Ai dat să ăștia fără bani. Plecate.